Salutare, dragi prieteni! Nu uitați că astăzi avem alegeri prezidențiale. Noi în Bihor avem și alegeri la Consiliul Județean. Așa că primul gând al meu de astăzi este să vă transmit tuturor care urmăriți acest canal să mergeți la vot. Să mergeți la vot. Nu discutăm cu cine votăm, nu putem discuta. Mi-am expus părerile și acum 2 zile. Îmi expun doar părerea că ar trebui cu toții să mergem la vot și să votăm pentru o Românie europeană, pentru o Românie inteligentă, nu pentru o Românie care să se întoarcă înapoi în istorie, acum 80 de ani sau 90 de ani. Da? Vrem o Românie europeană și depinde de fiecare dintre noi cum vom ști să ne mobilizăm și să votăm inteligent pentru a avea un tur 2 cu speranță. Cu o speranță să nu mergem să validăm în turul 2 nici un om al sistemului, nici un om care se dă antisistem, dar care de fapt face jocurile sistemului, și să putem vota, să avem și noi candidatul nostru de bun simț, candidatul nostru inteligent, candidatul nostru școlit și să dăm o șansă României. Să dăm o șansă generațiilor care vin, copiilor noștri, la o viață mai bună, la o viață în Uniunea Europeană. Și acum vă prezint principalele informații din Ucraina, principalele informații de pe frontul din Ucraina. Pierderile rusești pe zi, în ultimele 24 de ore, 2 avioane rusești, 1340 de militari și 11 tancuri. O ambarcațiune ucraineană, o dronă fără pilot din gama Magura, a doborât în premieră un avion rusesc Su-30. O știre foarte, foarte interesantă pe care o să vă dau astăzi și vom vedea și detaliile și imaginile prin care drona maritimă Magura ucraineană reușește să doboare un avion Su-30 rusesc. Zelenski spune, forțele de apărare ucrainene au doborât un al 2-lea avion rusesc în ultimele 24 de ore. Atac cu drone rusești asupra Kievului, care a rănit 11 persoane, inclusiv 2 copii, și a avariat un centru comercial. Ia să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore. Rusia a pierdut 2 avioane, asta este știrea cea mai importantă a zilei, 1340 de soldați și 11 tancuri și potrivit statului major general al forțelor armate ale Ucrainei, care spune, în legătură cu primirea constantă a datelor actualizate ale serviciilor de informații, a devenit necesară ajustarea unor poziții ale pierderilor totale ale inamicului, tancuri, vehicule blindate de luptă, sisteme de artilerie, sisteme de apărare aeriană, vehicule de luptă fără pilot, rachete de croazieră și echipamente speciale. Cifra totală a fost ajustată, iar pierderile pe zi sunt prezentate în modul obișnuit. Și le avem aici. Vedem că pierderile rusești au ajuns la 956.810 militari. Tancuri deja s-a ajuns la 10.758, vehicule blindate de luptă 22.403, sisteme de artilerie 27.327. Vedem că sistemele de apărare antiaeriană 1.155, lansatoarele de rachete 1.376 și aeronave pierdute s-a ajuns la 372 de aeronave. Bun, discutăm mai târziu despre pierderile rusești.
o embarcațiune ucraineană fără pilot a doborât un avion rusesc pentru prima dată în istorie, deci premieră în istoria mondială, ca să zic așa. O să dăm drumul și la videoclip pentru a vedea ce se întâmplă și o să povestim despre acest eveniment, care este un eveniment esențial. În apropierea portului Novorossiysk, dronele de suprafață ucrainene echipate cu rachete R-73 au lovit un avion de vânătoare rusesc Su-30, conform Direcției Principale de Informații Ucrainene GUR și mai multor surse militare rusești. Atacul istoric a fost efectuat de către soldații Unității de Forțe Speciale GUR, grupul 13 cu o rachetă maritimă fără pilot Magura. Avionul de vânătoare multifuncțional al statului agresor Rusia, îl vedem aici în imagine, care a fost țintit de către drona ucraineană și se vede foarte bine cum arde, al cărui cost estimat este de aproximativ 50 de milioane de dolari, a izbucnit în flăcări, în aer și în cele din urmă a căzut în mare pe fundul posesiunilor nemilosului Neptun, a relatat GUR. Ucrainenii știu să fie și, așa cum se vede, destul de plastici. Aici se vede foarte bine harta de unde s-a întâmplat, locul în care s-a întâmplat toată această premieră și Direcția Principală de Informații a anunțat oficial anul trecut că rachetele aer-aer sovietice R-73 cu sistem de ghidare în infraroșu sunt instalate pe embarcațiunile fără pilot Magura. Datorită acestui fapt, în decembrie, operatorii, ia să vedem despre ce e vorba, datorită acestui fapt, în decembrie, operatorii ucraineni au distrus primele ținte aeriene, 2 elicoptere rusești Mi-8. Și mai știm că racheta sovietică R-73 este în serviciu în câteva zeci de țări din întreaga lume. Inițial a fost proiectată pentru a fi lansată de pe avioanele de vânătoare sovietice, dar ulterior a fost adaptată pentru lansarea de pe platforme terestre și maritime chiar înainte de începerea primului război mondial. Întreprinderile ucrainene și-au anunțat măestria în repararea și modernizarea acestor rachete. Și o vedem aici în această imagine. Acestea sunt informații, acestea sunt niște imagini prin care a fost premiera aceea în care ucrainenii au reușit să doboare aceste 2 elicoptere Mi-8 în decembrie. Și acum discutăm despre această rachetă, care este o rachetă modernizată de către ucraineni, racheta R-73, cu care au reușit ucrainenii să doboare atât rachetele Happy New Year 2025, ni se transmite la final, da? Și au reușit să doboare și 2 avioane. Se pare că, așa cum ne spune Volodymyr Zelensky, președintele Ucrainei, forțele de apărare ucrainene au doborât un al 2-lea avion rusesc în ultimele 24 de ore. Și știm că în discursul său de seară al președintelor, care spune: le mulțumesc băieților noștri care își sporesc capacitățile Ucrainei pe distanțe lungi, atât pe cer cât și pe mare, a declarat că înfrângerea unui avion militar rusesc de către drona noastră navală a fost genială, dovadă a capacităților ucrainene. Armata noastră a efectuat o operațiune asupra instalațiilor militare din Crimea cu mare precizie, încă un avion minus, al 2-lea avion rusesc, într-o singură zi. Depozitele militare au fost de asemenea distruse. Zelensky a menționat de asemenea că Ucraina își menține poziția în regiunile Kursk-Belgorod din Federația Rusă și răspunde agresorului pe întregul front.
Știm foarte bine că în noaptea de 2 mai a avut loc un atac combinat cu drone la scară largă în Crimea ocupată, în timpul căruia au fost lovite instalații militare rusești, în special aerodromuri tactice. Sâmbătă 3 mai a devenit cunoscut faptul că pe 2 mai o unitate specială a Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării din Ucraina, în cooperare cu Serviciul de Securitate al Ucrainei și forțele de apărare ale Ucrainei, a distrus un avion rusesc Su-30 în Marea Neagră în apropierea portului Novorossiysk, folosind drone de suprafață echipate cu rachete lansate din aer. Și vedem foarte bine în această imagine, că apare și pe site-ul Army Inform, această pierdere de 2 avioane în ziua 1166 a războiului din Ucraina. Rușii au mai pierdut 1340 de militari, 11 tancuri, 24 de vehicule blindate de luptă, 52 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Vedeți lista cu pierderile în integralitatea lor, cu pierderile rusești, bineînțeles. Și mergem mai departe la o știre care nu este una bună. Un atac cu drone rusești asupra Kievului a rănit 11 persoane, inclusiv 2 copii, și a avariat un centru comercial. Asta știu rușii să facă cel mai bine, să atace populația civilă. Un val de explozii s-a auzit la Kiev în noaptea de 4 mai, în timp ce Rusia a lansat un atac cu drone împotriva capitalei, potrivit autorităților locale. Cel puțin 11 persoane au fost rănite în atac, inclusiv 2 copii cu vârstele de 14 și 17 ani, a declarat șeful administrației militare din orașul Kiev, Timur Tachenko, prin intermediul canalului său oficial de Telegram. Și primii respondenți care au fost trimiși la fața locului ne spun că Rusia și-a intensificat atacurile împotriva civililor ucraineni în ultimele săptămâni, soldate cu numeroase victime raportate în Crivoi Rog, Sumă, Odessa, Harkiv și Kiev. Președintele Putin a propus un armistițiu de 3 zile pentru comemorările Zilei Victoriei în Rusia între 7 și 9 mai, o propunere pe care, așa cum știm, președintele Zelenski a numit-o spectacol teatral, menită să atenueze izolarea internațională a Rusiei și să creeze o atmosferă favorabilă pentru Moscova. De fapt, Zelenski a și spus cu subiect și predicat că i-a avertizat pe cei care vor să participe la această paradă să nu o facă pentru că sunt în pericol. Așa că rămâne de văzut dacă parada de pe 9 mai, pe care o pregătește Putin și regimul criminal de la Kremlin, va mai avea loc sau nu va mai avea loc. Și acum mergem, din păcate nu s-au actualizat hărțile celor de la Deep State și vedem că aceleași fronturi pe care vi le-am prezentat ieri, pe data de 3, pe 4 încă nu este actualizat, așa că au rămas aceleași zone pe care rușii au reușit să le cucerească de ieri și nu putem discuta despre noi fronturi. Acum trecem, sperăm să se încarce mai târziu și trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, de fapt la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 3 mai, cu principalele știri. Președintele ucrainean Zelenski a negat că Ucraina ar ceda termenilor vagi ai propunerii unilaterale de încetare a focului din ziua victoriei, din 8-11 mai, a președintelui rus Vladimir Putin. Știm foarte bine, am și discutat, pentru că Zelenski chiar a amenințat regimul de la Kremlin și pe cei care vor să participe la această paradă, i-a atenționat să nu o facă. Administrația Trump pare să fi finalizat prima vânzare de echipamente militare către Ucraina și știm că Congresul SUA trimite echipamente și servicii de întreținere pentru avioanele F-16 ale Ucrainei în valoare estimată de 310,5 milioane de dolari. Mai sunt și modernizări ale aeronavelor, instruirea personalului și mai multe lucruri
foarte importante pentru Ucraina. Forțele ucrainene au doborât pentru prima dată pe 3 mai un avion rusesc cu aripi fixe cu o rachetă sol-aer SAM atașată la o dronă navală, știrea pe care v-am prezentat-o adineauri. Alți oficiali ai Kremlinului continuă să stabilească condiții informaționale care ar putea susține operațiuni militare împotriva Lituaniei și a altor state NATO prin promovarea unor narațiuni care neagă suveranitatea Lituaniei și a altor foste state sovietice. Și aici aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și începem cu harta Sumă, Kharkiv, Lugansk, Svatove Kremina, aici este harta Pokrovskului, Novopavlivka, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru și vă mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul pe care mi l-ați acordat în creșterea acestui canal. Și nu uitați, mergeți la vot!